Istoria companiei Ford este mai degrabă istoria fondatorului său, Henry Ford, un inginer de comerț care a devenit una dintre cele mai briliante minți din istoria auto a secolului 20. Astăzi vom vedea 10 lucruri pe care probabil nu le știai despre Ford. Istoria Ford. Compania Ford a luat naștere în anul 1903 într-o fabrică din Dearborn, Michigan, o suburbie a orașului Detroit, cu un capital de $28.000 permis de la 12 investitori, cei mai importanți dintre ei fiind John Francis Dodge și Horace Elgin Dodge, care au fondat câțiva ani mai târziu compania Dodge. La începutul companiei produceau câteva bucăți Ford Model T pe zi și nimeni nu se aștepta ca o companie mică pe atunci să devină locul 3 în lume la producția de mașini. Între timp, Ford a asimilat alte companii producătoare de mașini precum Lincoln, Mercury, Jaguar, Land Rover, Volvo și 30% din Mazda. Sistemul de lucru. Ford a pus bazele în standardele moderne de muncă și în practicile de angajare progresive. În 1914, compania a anunțat o majorare voluntară a salariului minim la $5 pentru 8 ore de muncă, de la $2 pentru 9 ore de muncă. În 1926 a fost prima companie care a adoptat sistemul de lucru de 5 zile pe săptămână, adică 40 de ore de muncă pe săptămână. Datorită acestei decizii, profitul companiei s-a dublat în 2 ani de zile, de la 30 de milioane la 60 de milioane de dolari. Au fost la un pas de a cumpăra Ferrari. La începutul anilor 60, Henry Ford al II-lea a primit vestea că Enzo Ferrari dorea să-și vândă compania. Ford a încercat să profite imediat de oportunitate, cheltuind milioane de dolari pe avocați pentru a negocia termenii. Dar când Enzo și-a dat seama că nu o să mai aibă controlul deplin asupra operațiunilor din cursele Ferrari, a oprit orice fel de negociere chiar înainte de finalizarea acestora. Furios, Ford s-a răzbunat într-un mod inedit. Timp de 3 ani de zile a devastat Ferrari în cursele auto, câștigând de fiecare dată. Ford GT. Ford GT a existat încă de prin anii 60, având o semnificație istorică majoră pentru Ford, mai ales modelul GT40, cu ajutorul căruia a câștigat de 4 ori la rând cursa de 24 de ore de la Le Mans, între anii 1966 și 1969. Conceptul Ford GT90 a fost prezentat pentru prima dată la show-ul auto din Detroit în 1995. Mai târziu, în 2002, au prezentat noul concept de Ford GT40, concept la care au lucrat Jay Mice și Carroll Shelby, incluzând testele de performanță ale modelului. În prezent, modelul Ford GT 2017 este modelul de top al companiei Ford, cu o motorizare de 3,5 litri și cu tehnologie EcoBoost capabil să dezvolte 600 de cai putere, având o aerodinamică ultra eficientă, iar designul este genial. Centrul lămpilor spate este deschis pentru a ventila lichidul de răcire pentru transmisie și motor, prețul noului GT fiind de $450.000. Cadillac. Henry Ford a fondat o a doua companie în 1901, denumită compania Henry Ford, un nume foarte inspirat. Din cauza unor neînțelegeri cu investitorii, William Murphy și Lemuel Bowen, Ford a părăsit compania. Cu ajutorul lui Henry Leland, Murphy și Bowen au relansat compania sub numele de Cadillac, prima lor mașină fiind o copie a modelului Ford Model A. Între timp, în același an, Ford pune fundațiile companiei Ford Motor. Monster Truck. Ford a pus bazele competițiilor de Monster Truck. În 1975 au construit modelul Ford F Bigfoot, pe care l-au prezentat la Midwest Four-Wheel Drive and Performance Center din Missouri, unde se află și în prezent. În 1981, creatorul Monster Truck-ului Bigfoot, Bob Chandler, a fost primul care a trecut cu un Monster Truck peste un șir de mașini, începând astfel nebunia pentru acest sport. 2 ani mai târziu, Ford sponsorizează în mod oficial ideea, devenind parteneri. Parteneriat care a ținut până în anul 2000. Mașina nucleară.
Energia nucleară era văzută ca fiind fără limite și sigură în 1950, Ford imaginându-și cum ar arăta o mașină cu energie nucleară. Acesta a realizat un model pe care nu a reușit să-l ducă niciodată la bun sfârșit. În mintea sa dorea să realizeze un reactor nuclear de mici dimensiuni care să ofere energie unui generator cu aburi, astfel reușind să pună mașina în mișcare. Modelul T. Datorită tehnicilor folosite de Ford pentru linia de asamblare auto, modelul T încă se află pe locul 8 în lume drept cel mai bine vândut automobil. Un lucru incredibil având în vedere faptul că a fost scos din producție acum mai bine de 80 de ani. Modelul a fost scos pe piață în 1908, iar în 20 de ani de zile au fost vândute peste 16 milioane de exemplare, estimându-se că în 1914, 9 din 10 mașini care se aflau pe șosea erau marca Ford. Mustang. Primul model de Ford Mustang a luat naștere în 1964, fiind schițat de către John Nayar. Originea numelui Mustang provine de la un avion, nici de cum de la un cal. Potrivit artistului John Nayar, care a sugerat numele Mustang, inspirat din avionul de vânătoare P-51 Mustang din al doilea război mondial. Dar toată lumea a respins numele pentru că făcea referire la al doilea război mondial. Așadar a sugerat din nou numele, dar de data asta referindu-se la un cal și toată lumea a iubit ideea. În Germania nu s-a putut folosi numele decât după 1978, până atunci fiind vândut sub numele T5. Ford România. Uzina a fost înființată în anul 1976 ca societatea mixtă româno-franceză Allseat. În 1991, după ce Citroën se retrage din asocierea cu România, guvernul român cumpără acțiunile Citroën, iar Allseat devine Automobile Craiova. În 1994 se asociază cu grupul sud-corean Daewoo, formând compania Daewoo Automobile România. În 2006, guvernul român răscumpără acțiunile Daewoo, devenind acționar majoritar. În 2007, Ford cumpără 72,4% din acțiuni, iar în 2009 cumpără încă 22%, deținând uzina aproape în totalitate. Nu uita, dacă îți place videoclipul, să dai un like, dacă nu îți place să dai un dislike, iar dacă vrei să-ți exprimi părerea, scrie un comentariu.